Cap Aurora. Cap Aurora este cea mai mică, dar și cea mai tânără stațiune de pe litoralul românesc, amenajată pe un promontoriu aparte, predominant stâncos. Povestea ei începe în perioada comunistă, când, în data de 1 iulie 1973, cele 10 hoteluri cu nume de pietre prețioase, agat, coral, cristal, diamant, granat, onyx, opal, rubin, safir și topaz, dar și cele 8 restaurante ale vremii, au fost deschise publicului. Stațiunea este amplasată la 1 km de Jupiter și 1 km de Venus și aproximativ 5 km de Mangalia. Este considerată de turiști ca fiind o zonă liniștită unde pot face băi de soare și de mare, dar mai ales pot face scufundări pentru că peisajul subacvatic este cu totul special. Vor vedea habitatele de nisipuri fine de mică adâncime, foarte rare și cu o valoare de conservare ridicată. Foarte important este și faptul că situl Cap Aurora include pe lângă zona marină, insule maritime, bancuri de nisip și, ce este cel mai spectaculos, numeroși recifi construiți din bancuri de midi. Este vorba despre recifii biogenici de Mytilus galloprovincialis, al căror habitat este situat în larg între 30 și 45 de metri adâncime. Proiectul dezvoltarea și promovarea unui produs turistic de patrimoniu natural comun. Ruta Patrimoniul Natural Protejat în cadrul Ariei Transfrontaliere România-Bulgaria este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European pentru Dezvoltare Regională în cadrul programului Interreg 5A România-Bulgaria.